Hai, pa. Bă, voi vă descurcați să-l băgați singur în hangar? Nu. Nu? De ce? Așa. Hai mă, că mă duce la lucru. De ce zici? Facem repede, ce zici? Vă întoarceți repede? Deci vă duceți pe ăsta și vă întoarceți pe sud, faceți poze, bine? Ia întreabă pe unde vrea, pe unde preferă să facem deplasarea. Timișoara din nou, Y6159. 6159, Timișoara, Fatima. Pentru deplasarea Recaș, vom folosi nordul, piste sau pe 6159, am plănuit că pentru deplasarea spre Recaș, vă rog reprezentat tot momentele. pe nordul pistei sau pe sudul pistei ne ducem pe Recaș? Pe partea de nord, la ce înălțime zborați pe Recaș? 150. 300 de picioare. Al dracu. Confirmă, păstrați momentul lateral față de nord și estimați Recaș. 12 minute continuarea pentru Recaș. O rugăminte la întoarcere, am vrea să venim pe sud, dacă se poate. Confirmă de la cât decolați la Recaș? Nu aterizăm, mergem și venim. Deci nu aterizăm la Recaș, vom merge și ne vom întoarce, fără aterizare la Recaș. Confirmă, ne chemați la Recaș. Așa mă faci. Cheamă la Recaș. Sper să meargă căcatul. Mere. Mere, bă, că știi de ce nu merge jos? Că e antena sub tine. Rodilă, ai antena sub tine, de-aia nu merge jos. Ai antena sub tine, de-aia nu merge jos. La sol. Știi? Că asta merge că e antena sus. Și ăla, uite, aici ai antena jos. Pa, pa, păpușă. Pa. Să fiți cu mine. Hai să molăresc. Să nu îți deranjezi pe nașul, da? Pa, pa. Pa. Liber?